Avem ghidul ANAF, după foarte mult timp, după foarte multe formulări, cerințe de a veni cu explicații, a venit într-un final și acest ghid. Nouă ni se tot vorbea de 380, de 381, 384, 389, 751, n-am știut, era așa, un neant așa, de informație, când le folosim, când le punem, de ce punem 384 și de ce nu punem 380, da? Era nevoie de un ghid care să reunească niște instrucțiuni vis-a-vis de folosirea acestor conturi. Până să avem ghidul ăsta, fiecare l-am utilizat codurile astea în principiu cum ne-a tăiat capul, da? Și la bunul simț, și da, n-a fost o practică unitară, da? În final, da, tocmai asta voiam să ajungem și la concluzia asta, că e cum se poate, cum vrei să o faci, se poate în toate variantele, exact, e perfect acceptabil. Înainte, până să existe acest ghid, nu concepeam, nu ai factură de corecție, ai tipul ăsta 384, trebuie să-l folosești pe ăsta, 384, dacă nu-l folosești, cine știe ce se poate întâmpla, poate nu ți se permite deducerea taxei. S-a întâmplat să primi factură pe 384, dar cu același număr. Ar trebui să aibă un număr... Asta e, că mulți au, și mai ales în zona de IT, când au implementat, domne, scrie acolo factură de corecție, înseamnă că asta o înlocuiește pe ailaltă și atunci tu emit cu același număr și nu mai fac pe aia cu minus, da? Sunt mulți care au înțeles că nu mai fac pe aia cu minus și fac direct 384 și că aia o înlocuiește IT-istic, calculatoristic, o înlocuiește pe aia veche. A fost o înțelegere greșită, nu s-a schimbat nimic. Nu s-a schimbat nimic. Da. Deci eu dacă pun același număr, și un punct, îl ia. Vorbiți de duplicate, da? Ok, vorbim de documente identice. Regula aia funcționează pe documente absolut identice. Dacă există o minimă modificare, da? Am folosit 384 în loc de 380, sau am pus un punct, sau am pus o virgulă, atunci o primește și am două documente pentru aceeași tranzacție. Da. Vorbim cu ei să și vină cu partea cu minus, 380 cu minus, sau să facă un 381 sau o variantă în care apare și minusul. Că avem un 380, pe urmă un 384 cu același număr și da. stornate ambele, adică ambele înregistrări sau... Cel puțin una, da, ca să ajung măcar pe... Nu aveți cum să stornați ceva. De exemplu, nouă ne-a transmis de două ori sistemul de mai multe ori aceeași factură și ANAF, din păcate, dă număr uneori. A trecut de filtrul ăla de duplicat. Filtrul ăla și ANAF, clientul îmi cere credit, nu, și mi-a zis, dar eu n-am cum, pentru că eu nu am de două ori în evidența mea. Avem un storno tehnic, da, mai nou, se vorbește despre dublarea facturilor în ROE factura și o soluție de storno tehnic în acest ghid, da, o să vedem, e o noțiune nouă, n-am avut-o până acum, da. În principiu, regulile de la facturare nu s-au schimbat, facturile sunt tot alea vechi, doar că e un alt mediu în care circulă, da. Avem o altă poștă electronică care e SPV-ul. Ce am emis și nu e bun, se stornează, adică trebuie să existe și storno și după aia un document corect, eventual poate să fie pe același document sau poate să fie două documente separate. Regulile de bun simț care erau până acum în codul fiscal sunt în continuare valabile. Articolul 330, corectarea facturilor, a rămas în continuare valabil. Acum, ce a trebuit să mai creăm pe lângă? Toată zona asta de parametrizare în plus ca să facem să funcționeze mediul ăsta nou de transmitere e-factura. Da? Deci trebuie să mai punem niște chestii în plus. Dar bazele sunt totale. Nu s-a reinventat noțiunea de factură, nu s-a reinventat noțiunea de circulație a facturilor, cum circulau și până acum. Circulă... Acum, cu introducerea codurilor CPT facturi, i s-au dublat o grămadă de... Au transmis aceeași factură. Nu știu ce care... Nu știu ce să storneze. Nu au stornat factura, noi le-am solicitat stornarea facturii. Au pus același număr? Exact. Da, codul CPV. Okay. Și avem aceeași factură cu index, cu doi indexe. Am înțeles. Ar fi corect să refuz
factura intrată cu primul index? Până acum așa procedam. Până acum singura chestie pe care puteam să o fac eu era să vin cu un mesaj la una dintre facturi. Dacă aveam două, una dintre ele venea un mesaj, spuneam, bă, asta e în plus. Eu nu accept. Da? La Roie TVA, la el cel puțin, lua pe rândurile alea, îi lua de 2 ori. Că n-avea nici el acum, gândiți-vă și în postura lui, că nu putea să vină cu o stornare pentru același document transmis de 2 ori. Că însemna el pe care îl storna. Că el storna practic ambele documente, că de fapt erau 2 poze pentru același lucru. Erau 2 exemplare. Până acum, eu dacă aveam 2 exemplare în plic de factură, ce făceam? Unul stăteam deoparte, îl ștergeam, dar acum am 2 exemplare postate în SPV. Nu mă pot face nici eu că nu le-am primit, nici el că nu le-a transmis. Și atunci trebuia să se inventeze o chestie nouă de care vorbim astăzi, da? Care poartă în denumirea de storno tehnic. Da? Ce înseamnă stornul ăsta tehnic? Trebuie, când am situația asta de facturi dublate, presupunem că avem 2, să fie varianta simplă, da? Pentru una dintre ele trebuie să vin cu o altă factură de storno care să aibă, pe de-o parte, elementele obligatorii legate de factura inițială, trebuie să conțină indexul unic atribuit de Sistemul Național ROE Factura facturii dublate, da? Deci trebuie să mă uit la indexul acelei facturi pe care vreau eu să o stornez tehnic, da? Trebuie să mai trec data încărcării și doar așa reușesc să reversez efectul dublajului. Ca acum pe câmpuri avem BT25, trebuie să avem referința la factura precedentă, trec aici numărul unic al indexului primit pe factura inițială, BT26, data de emitere, data atribuirii indexului de sistem pentru factura inițială, BT22, trebuie să comentez în factura asta să vin cu noțiunea cu formularea, cu sintagma storno-tehnică a facturii și să o trec și aici, serie, număr și data emiterii, plus indexul de încărcare. Și la BT1, numărul facturii, da, trebuie să am așa, forma numărului inițial plus S. Da? Ăsta este storno tehnic în cuvinte puțin. Da, și făcând toate lucrurile astea, va ști probabil cineva acolo în spate la CNIF sau așa să scoată factura asta din ETVA, să spună ok, am înțeles, factura aia s-a dublat, am găsit indexul, am găsit S-ul, am găsit tot ce-mi trebuie ca să le împerechei, să spun că aia de fapt s-a trimis de 2 ori. Da. Eu în continuare pot să dau mesajele alea în continuare. Adică dacă primesc, acum noi am vorbit de situația în care trimitem 2 facturi, dar putea să fie 100 de facturi. Și să am 99 în plus. Puteam să vin la 99 să dau mesaj. Vă recomand în continuare să trimiteți mesaj, că ajunge la partener, domne, și vede și el că a trimis de mai multe ori. Lasă niște urme în sistem acolo, mă gândesc că nu le șterge nimeni din sistem. Ne-au anunțat partenerii și au primit și mesaj, care mesaj s-a încărcat peste 5-6 zile, cu toate că el a zis că l-au încărcat atunci, la noi se vedea... Am înțeles, mai târziu, cu întârziere. Cert e că avem această variantă de lucru nouă cu storno tehnic. În continuare mi se pare o corvoadă, gândiți-vă că poate chiar greșesc și am trimis de 100 de ori aceeași factură. Înseamnă că pentru 99 din situații, eu trebuie să vin cu 99 de facturi de storno pe care nu știu dacă știți să le facă programul în forma asta, da? Trebuie probabil să le fac de mânuță. Până învăț, da, cineva să facă automat, probabil că voi face de mână manual toate... Ce m-am mai găsit în ghidul ăsta? Sunt foarte multe precizări care sunt utile în acest ghid. Când folosim codurile S, E, A, E, O, da? La E avem niște mențiuni noi, că se folosesc, îl foloseam pentru operațiuni scutite până nu de mult. Se vor mai trece la E și operațiunile care nu sunt cuprinse în baza de impozitare a TVA sau în sfera de aplicare a TVA.
da? Inclusiv cele pentru regimul marjii. Deci dacă aveți operațiuni în afara sferei, despăgubiri, bacșiș, penalități, alte operațiuni care sunt în afara garanții, da? Care sunt în afara sferei de TVA, nu se mai trec la O, se trec la E. Iar la O se vor trece doar operațiunile efectuate cu neplătitorii de TVA conform codului fiscal. Da? De ce? Pentru că la O există o regulă operațională care îmi invalidează codul de TVA de pe factură. Nu mai mi-apare mie codul de TVA pe factură. Și erau foarte mulți, mai ales din zona de utilități, care aveau și poziții cu TVA și penalități facturate pe aceeași factură. Și punând și acele poziții de penalități, trebuiau să scoată codul nu puteau fi transmise acele facturi cu codul de TVA al furnizorului pe factură. Da? Dispărea ROU. Sau puteam să trimit doar cu CIF-ul, nu cu ROU complet. Da? Și trebuia să fac două facturi. Ori la utilități s-ar fi dublat complet, da, toate facturile. Și asta apare că este soluția de compromis, nu se mai declară toate astea operațiunile în afara sferei cu O, se declară cu E și facem acea regulă funcțională. De stornotehnic am vorbit, 751, mai comentăm de 751, în principiu cel mai des îl folosim atunci când se emit bonuri fiscale, da? Ca să nu se dubleze informația, pentru că își trag date și din ETVA, și din caz de marcat, și din e-factura, ca să nu se mai dubleze. E indicat să folosim pentru facturi codul 751, pentru că știu să-l dea deoparte, să nu mai ia facturile cu 751, să le mai ducă în e-decont. Se rezumă doar la case de marcat, iau TVA-ul de pe bonurile de pe case de marcat. Sigur că sunt situații în care am emis factura înainte și n-am știut cu ce o să încasez. Da, mi-a venit clientul a doua zi și mi-a venit cu numerar și a trebuit să încasez cu numerar, să-i dau bon, că am obligația pentru încasările cu numerar să dau bon. Și atunci am avut și 380, am avut și încasare pe casa de marcat și nu prea am cum să evit situațiile astea decât stornând factura inițială și reemițând una cu 751, da? Nu există soluție pe casă de marcat, că în principiu eu trebuie să reglez una dintre ele. Ori casa de marcat, să am o bif acolo că aia a avut o factură în prealabil, ceea ce, da, e mai greu de umblat pe casă de marcat, pe soft, și atunci singura corecție pe care pot să o fac este pe factura care a fost emisă, să o stornez, să o repun cu 751 ca să nu se mai dubleze. Am mai avut mențiuni vis-a-vis de 389 când se folosește autofacturarea pentru livrări, prestări către sine, se folosește codul 389 pentru ele. Când avem facturi emise în numele și în contul furnizorului, la fel 389 ar trebui să inverseze. 389 ăsta ar trebui să ia factura emisă în numele furnizorului și să o aducă la mine în facturi emise, da? Dacă eu sunt clientul și furnizorul a emis factura de discount, spre exemplu, ar trebui să-mi ducă la mine în facturi emise, o astfel de factură emisă cu 389 și la el la facturi primite. Doar că, în realitate, facturile astea sunt emise de către el și el le transmite, pune codul la 389 și se încarcă pe DOS, da? Se încarcă cu acest cod, se duce în facturi emise la mine și în facturi de achiziție la el, chiar dacă el a fost cel care a emis factura. Avem aceste precizări pentru 384, 381, 380. Nu știu dacă mai are sens să mai intrăm foarte mult în